Salutare, dragi prieteni! Vă salutăm din România. Este 23 aprilie și mai avem fix 2 zile până la prima etapă de concurs, 110 km, Torux în Micloș, prima etapă de viteză. Am zis să facem o scurtă prezentare cu porumbeii noștri din lotul de zbor și cu ce se întâmplă în crescătorie în acest moment. Sunt aici cu Edi, care oferă porumbeilor în fiecare zi îngrijire în funcție de timpul lui. Porumbeii sunt la natural, au deja ouă de aproximativ o săptămână și azi am avut un antrenament. Astăzi este joi, etapa va fi sâmbătă, îmbarcarea va fi mâine. Azi am avut un antrenament la 55 de km, porumbei au venit bine. Ieri au fost la 55 de km și duminică i-am avut la 85 de km, de unde primul stol a venit foarte bine. Hai. Dar partea a doua a stolului probabil a fost atacată de vreun ulu sau de vreun șoim, pentru că au venit cam toată ziua și 2 sau 3 au venit a doua zi. Da. 3. În schimb, felul în care am schimbat sistemul de aerisire prin deschiderea crescătoriei în partea din spate face ca porumbeii să arate într-un mare fel în comparație cu cum erau până nu de mult, și recuperarea lor a fost foarte bună. Deci, duminică, o etapă pentru unii de aproximativ o oră jumate, pentru alții 2, 3, 4, 5, 6 ore. O recuperare bună cu aminoforte, miercuri și joi 5 de kilometri și, vezi, sâmbătă 110 km. Înțelegi ce înseamnă aerisirea bună? Ia desfai penele. Așa, să vadă. Așa, să vadă pielea. Porumbeii sunt curați, roz. Înainte de ziua de duminică am făcut sâmbătă 2 antrenamente, au fost primele 2 antrenamente. Unul de aproximativ 35 de km aproximativ dimineață și după masă i-am mai dus la vreo 20 de km. M-au invitat niște colegi la o zi de naștere și am beneficiat de treaba asta. Am pus porumbei în remorcă, au avut cam 20 de km aerieni și cam astea sunt toate antrenamentele noastre. În schimb, porumbeii zboară foarte bine în jurul crescătoriei, de foarte mulțumiți. Cum am zis, avem ouă de 7-8 zile și planul este anul ăsta să jucăm pe ouă și pe pui, să creștem un pui. Ceea ce înseamnă că dacă toate lucrurile merg bine, vom avea un pui mare pe data primului fonde. Când avem Humpolec 550 de km la sfârșitul lunii mai, ultimul weekend din luna mai. Porumbeii primesc zilele astea mâncare de tip super dietă. În apa de băut au avut și dimineața după etapa aminoforte, mult herbasan cu propolis, Sanocest și cam atât. Adică chestii pe sănătate și pe dezinfecția apei. Ție, Edi, cum ți se par? Uite și la porumbelul ăsta, exact ce vă arătam. Eu nu aveam niciodată așa în crescătorie porumbei la începutul sezonului. Sistemul pe care îl folosim va face ca porumbeii să intre, cred eu, în formă maximă în partea a doua a sezonului și să fim cei mai vizibili la concursurile de fond, de maraton și sper eu de extrem, pentru că avem câteva exemplare de 2 ani de zile care vor fi trimise la concursurile la extrem pe văduvie. Când puii vor avea 12-13 zile, porumbeii vor fi separați, masculii vor rămâne cu puii, îi vor hrăni, vor ieși afară, dar de 2 ori pe zi masculii vor fi mutați în spate, în voliera din spate, și femelele vor veni la pui, le vor da de mâncare și își vor face zborul zilnic. Și se vor revedea împreună sau să vedem după caz cum vom proceda. S-ar putea să vadă la antrenamente sau nici măcar la antrenamente. Mă gândeam acum, Edi, să lansăm separat, adică să dea drumul la femele, să stăm vreo 40 de minute, 50 de minute pe locul de lansare. Femelele vin, dau mâncare la pui, le separăm. Se ducem chiar de 2 ori pe zi, până la urmă e vorba de 2 săptămâni. Nu e mare lucru să facem un efort. Totul trebuie adaptat. N-am mai jucat de foarte mult timp mascul și femele, n-am mai jucat de mult timp mascul și femele la văduvie împreună. Asta e o femeie cu mare personalitate. Și că ți-am povestit că la pui s-a mutat în compartimentul puilor aici și nu au mai vrut să plece, nu mai vrea să intre la pui. Și când am lăsat-o să zboare de aici, de la maturi, au început să vină
chiar mai bine. Cam așa arată porumbeii în acest moment. Începe sezonul, începe munca grea, începe etapele și sper că suntem suficient de pregătiți, dacă pot să zic treaba asta. Oricum, sâmbătă 25 aprilie, prima etapă, 5.500 de porumbei parcă sunt anunțați, o concurență bună, chiar foarte bună, unii dintre jucători mai pregătiți, cum sunt cei care sunt mai focusați pe viteză de mifon general, dar sper ca sâmbătă să facem o figură frumoasă în primul rând, doi să ne bucurăm, nu așa, Edi, de sosirea porumbeilor, ne punem o cafeluță, un sandwich, așteptăm porumbeii și pas cu pas să înceapă să crească forma și la un moment dat să fim în formă maximă și să ne atingem obiectivele. În ce privește obiectivele, tu ce părere ai, Edi? Fond, maraton extrem, general și as național? Toate. Viteza mai puțin, că nu avem un sistem pentru viteză și nu avem porumbei specifici, cel puțin deocamdată, de viteză. Avem în crescătoria ta niște exemplare care ar putea performa în direcția asta și mai avem câțiva și la reproducție, dar am avut în perecheri clasice pentru viteză. Din ce mi-ai spus, tu ți-ai dorit niște porumbei mai de scurte pe care ai văzut la București, nu? Da. În vară sau când îi cumpărăm. Nu prea scurte, da. Nu prea scurte, dar sunt porumbei care performează mai bine 100, 500, 600, totuși. Nu? Da. Dar ți-o părut mai de lungi? Cum ți s-au părut? Nu de maraton. Nu de maraton, nu. Și am văzut la Florea Sorin la București, dar vom merge și la el acolo și vom face niște filme, zic eu, interesante. L-am dus pe Edi pentru că la Sorin vezi niște porumbei excepționali și o crescătorie foarte bine construită și îngrijită și am zis să-i arăt un model de top, ca să zic așa. După cum vedeți, dacă arunci o privire în jos, Cristi, Vitamineral, Turbo Grid Mix, Leckerstein, Polen și în boxe porumbei au mâncare cam continuu. Da? Diseară se schimbă și se completează. Ăsta e sistemul pe care îl folosim cu mâncare în boxă și sunt foarte încântat că aerisirea e ceva care funcționează la momentul ăsta foarte bine. Cu atât mai bine, de exemplu, uite, când închidem asta, Edi, dacă le ținem închise, funcționează și mai bine. Poți să închizi după aia de acolo. Pentru că aerul, Edi, dacă avem astea deschise, riscăm să vină pe aici, să iasă pe dincoace. Da? Sau și dacă vine de acolo, să faci un curent mai mare pentru că nu avem plasa asta. Opa. Dar așa aerul vine prin plasa asta care e deasă, scade un pic în viteză, urcă și iese odată prin turbioanele alea de acolo și doi prin partea din spate care e desfăcută. Și atunci dacă stai aici, chiar poți să simți un ușor curent, da, foarte ușor, nu e de speriat, în timp ce în compartiment e tocmai perfect. Și schimbul ăsta de aer de aici elimină gazele, mirosurile și crescătoria. Eu chiar sunt încântat. Simți că nu se simte niciun miros? Nu se simțea niciuna. Se simțea până să deschidem. Deci până să deschidem, se simțea așa un ușor miros de aer stătut. Încă un lucru, am scos paiele, am încercat sistemul cu paie, dar am primit atât de multe mesaje că nu sunt bune, că nu sunt sănătoase, că îți fac păduc, că îți fac ciuperci și după ce porumbei au ouat și au cărat paie și au făcut tot ce au vrut, s-au distrat și au depus ouăle, am eliminat paiele și am rămas cu curățenia zilnică. Sper că v-a plăcut. Aștept în comentarii opinia voastră despre ce ați văzut aici la noi în crescătorie și mai mult vă invit să vă abonați. Ne așteaptă un 2026 extrem de interesant, concursuri foarte frumoase, culminând cu celebrul concurs recunoscut deja la nivel mondial, Berlin Internațional, la începutul lunii august, unde ne dorim din tot sufletul să avem o echipă bună, să facem o figură frumoasă și chiar să câștigăm etapa. Sincer, de când a apărut această etapă, îmi doresc atât eu cât și sute mii de crescători să o câștige. Poate 2026 anul nostru, ce zice Edi? Da. Vrei să o câștigăm? Ușor. Ușor. Ușor o câștigăm. Cu porumbeii ăștia. Cu porumbei ăștia. Bravo! Edi e foarte încrezător.
Multe salutări, vă salutăm de aici din Oradea amândoi și vă dorim mult succes. Salutare!